eu mă ocup ceea ce se cheamă agregarea. Deci noi, institutul meu, nu ne aude nimeni, da? Respectiv eu, suntem agregatorul național. Deci cine vrea să expună în Europeana trebuie să treacă prin noi, pentru că Europeana are în clipa de față 3700 de furnizori. Și au spus, domnule, sunt o mână de oameni la Haga, n-au cum să discute cu 3700. Deci au inventat noțiunea de agregator și în principiu este unul per țară. În principiu, pentru că sunt țări în care nu se poate. Belgia, un singur agregator, nu, Valonii unul, La Manzi altul. Dar poate ați auzit de Franța, o țară foarte centralizată. Un singur agregator național, nu, Biblioteca Națională pentru Texte, Institutul Național de Audiovizual pentru audiovizuale și așa mai departe. Bun. Biblioteca Europeană. În primul rând, de ce zic eu că a produs un șoc în instituțiile memoriei? Și totuși ceva nu fac bine. Așa, nu, să încep așa. Biblioteca Europeană e o inovație europeană, zic eu. Nu, sigur e europeană, dar zic că e majoră, pentru că de la inventarea web-ului în 90 încoace, nu cred că puteți să-mi spuneți două, trei inovații europene, majore, care au intrat în viața oamenilor, de zi cu zi. Cam vin din America, încă vin din America. E, asta a fost o inovație pe care au copiat-o și americanii. Digital Public Library of America e o copie după europeană. Ce înseamnă? N-avem un termen bun. Bibliotecă digitală. În ciuda numelui, nu este doar o chestie de texte. Texte, imagini, audio, video, 3D. Deci, acum, când zicem bibliotecă digitală, e astea toate. Bun. Acum, de ce zic eu că produce un șoc cultural în instituțiile memoriei? În primul rând, în muzee. Ați văzut multe muzee care să-și pună pe hol catalogul, așa cum face o bibliotecă? N-ați văzut niciunul. Deci, muzeele nu sunt obișnuite să-și arate fișele de catalog publicului. Mai mult, toate fișele lor sunt în jargonul lor. În niciun caz nu pentru ochii publicului. Și acum când a venit și a zis, băi, frații, trebuie să arăți așa ca pentru public, stai ușor. I-a șocat. Bun. În plus, deci, o bibliotecă digitală îi obligă să faci, să descrii piesa pentru publicul larg. E cu totul altceva decât chestia ta internă în care pui accent pe numărul de inventar și raftul în care stă. Bun. În biblioteci. Bibliotecarii și acum, și când spun asta, toți bibliotecarii din România mă detestă, sunt încă în secolul 20. N-au observat că am consumat deja 20% din secolul 21. Tot cum descriu tot în marc, tot cu CZU pe care nu înțelege nimeni, nici măcar bibliotecarii, numai clasificatorii îl înțeleg. Și ăia am dubiile mele. Deci ideea că trebuie să schimb complet felul de a descrie o carte, e șochel. Arhive. Arhivele, ei țin totul pe fonduri. Aia e important la ei. Deci dosarul în care a venit respectiva chestie. De exemplu, dacă în De Gaulle îi scrie o scrisoare lui Eisenhower, scrisoarea aia se găsește în fondul Eisenhower, deși autorul este De Gaulle. Și dacă cauți De Gaulle, scrisoarea către Eisenhower nu o găsești, că este în fondul lui Eisenhower. Da? Bun. Ideea că trebuie să ia pulversat. Bun. Acum, cum ziceam, ideea că publicul este ținta unei biblioteci online, e destul de șocantă pentru cei care trebuie să expună online. Dar, mă rog, deci trebuie să se schimbe. Bun. Uite, vă arăt de exemplu Europeana. Bun. Altă paranteză. Sigur că lumea nu știe de Europa. Evident. Și când are ceva de căutat, ce faci? Căută în Google. Evident. E bine?
Păi, sigur, în majoritatea cazurilor e bine. Dar de multe ori nu e bine. Dacă caut o chestie culturală și mă duc în Google, șansele sunt mai mici. Uite, de exemplu, dacă caut, eu am treabă cu niche și caut niche în Google, asta găsesc, da? Găsesc pantofi. Foarte bine, poate îmi cumpăr niște pantofi, dar eu vroiam zeița. Atunci, dacă o caut în Europeana, găsesc chestii legate de ce căutam. Deci e un filtru cultural. Acum, între noi fie vorba, Europeana are discuții cu Google, nu știu de ce, nu sunt ceva, nu e în regulă acolo. În mod normal, ar trebui Google să a început să indexeze și chestii din Europeana. În așa fel încât, dacă caut în Google ceva, Europeana să fie măcar în prima pagină. Că știu bine că dacă nu e în prima, dacă nu e în prima pagină, nu mai vede nimeni de fel. Bun. Mai departe. Problema e acum pentru noi cum expunem online. Și asta știu din practică că asta trebuie să fac și la slujbă. Uite de pildă. Dacă expun, cum, asta e la site-ul meu, la institutul meu. Dacă pun pe net o chestie de 75 de mega, e bine? Păi, deh. Uneori poate să dureze un minut ca să descarce. Și unii trebuie să plătească ca să descarce chestia asta. De care cine vede chestia asta, 90% din cei care văd asta de 75 de mega, zic pardon, trec mai departe. Deci n-am interesul să pun așa. Apoi, mult mai bine fac așa, îi arăt pagină cu pagină. Că poate descarc 75 de mega și constat că de fapt nu asta am vrut. Dacă îi arăt pagină cu pagină, se poate uita la câteva pagini, da, asta mă interesează, bine, atunci o descarc. Sau, dar nu știu caz, o văd pagină cu pagină. Tehnic e perfect posibil. Trebuie însă să fac un pic mic de efort. E, asta e antipatic, trebuie să fac un efort. Neplăcut. Mult mai bine să pun așa. Asta e tot pe site-ul nostru. Vechi. Dacă pun așa în HTML, atunci textul ăsta pot să-l văd în mai multe feluri. Mi se adaptează la ecran. Uite, de exemplu, cam așa. Când mă uit pe telefon sau mă uit pe tabletă sau mă uit pe un ecran de ăsta cât peretele, ăla se adaptează textul la ceea ce PDF-ul nu face. PDF-ul e făcut pentru hârtie. Deci, publicat un PDF pe net, fa bine. Bun. Apoi, fișele descriptive. Nu-mi dau seama ce vedeți aici, dar nici nu aveți ce vedea. Asta este răpirea Sabinelor. Așa arată la Louvre. Dom'le, așa e mai bine, nu? Pentru că dacă vreau... Ce s-a lăsat bine? Cine le fură și de ce le fură? Dacă nu știu legenda, tabloul ăla e, da, frumușel, frumos. Dar dacă îi dau omului posibilitatea, dacă nu vrea, nu citește. Da, poate să vadă ce e Sabinele, ce cu Sabinele și atunci cu alți ochi văd tabloul ăla, nu? Sau Sfântul Sebastian și văd unul cu niște săgeți. Cine e ăsta și ce e aia? Deci dă-i puțin un mic context. Nu ca de obicei în muzeu, în muzeu vezi o mică etichetă. Vezi o mică etichetă, da? Pusă răpirea Sabinilor, punct. Da? Deși ai loc pe perete să pui tot textul. Cine te oprește? Iar pe ecran cu atât mai mult. Pune acolo... Uite, asta de exemplu îmi place și mai mult la Muzeul de Artă din București. Pentru că nu numai că îmi dă un text, îmi explică ce e acolo, dar poate să audă poate și orbul să audă, că e acolo înregistrare audio. Așa da. Doar că, din păcate, expunerile astea la Muzeul de Artă din București sunt, mi se pare, 27 de piese din colecția lor de, nu știu, de 100 de mii. Bun. Bă, sigur, e greu de făcut chestia asta. Implică muncă. Iară, antipatic. E adevărat. Ce să fac? Apoi, uite, fișă de la case mai mari. Ce vezi acolo? În primul rând zice că e limba germană. E adevărat? E o minciună, e o poză. Ce limba germană? Doi, Adolf Hitler. Da, și el în ce context e chestia? Mi-a spus Adolf Hitler. Mersi. Bravo. Mă uit la poza asta și zic, uite, Adolf Hitler stă cu mai mult. Pune-mă într-un context. Ei, familia lui, nu știu. Bun. Pe site-ul meu. Faimoasa cumințenie. Vă place?
Păi da, pardon, aia e un text de descriere, aia e un text de muzeograf, mult mai mult îmi place asta. Apoi zice, pe Wikipedia? Da, da, pe Wikipedia mi-a spus povestea ei, pe când muzeograful nu mi-a spus nimic. Pe când niște chestii seci. Mai departe. Dragă doamne, uite, Biblioteca Academiei, pune un filigran acolo. Adică ce vrea să-mi spună? Asta e a mea. A primit o moștenire de la tăticu. Sau uite acolo, alături, aia e de pe site-ul meu. Pus un pic mai bine filigranul, da. Mamă, dragă mea, să mă mândresc că e de la mine. Că chestia asta se citește mai greu respectiva chestie, da? Bun. Timbrele. La multe și la Europeana. Cărțile, le văd coperțile. Ia uite ce frumos e aia. Păi da, de ce n-am pus pagina de titlu, care oricum îmi spune ceva mai mult, da? Deci, ce susține este că trebuie și un pic de judecată, nu numai așa pun mecanic cum să nimerește. Și bifez că am expus. Că pe urmă, 57 de milioane sunt în Europa. Adică e un car cu fân mare de tot. Și sunt multe ace de găsit acolo. Dacă nu descriu cât de cât, n-o să se găsească ce vreau. Bun. Apoi, acum pot să fac, uite, asta e tot de pe site-ul, pot să fac numai căutare de asta. Când intri în Google sau în Europeana și vezi o casetă de căutare, înseamnă atunci când cauți ceva anume. Dar dacă nu caut ceva anume și vreau să văd ceva, o categorie, încă nici nu mi-am formulat bine ce vreau să văd. Dacă pun și alte posibilități, ca de exemplu, uite ce văd, uite muzeele din țara românească, pe hartă, poate mă observ cu ocazia asta că e un muzeu și la Botoșani, poate mă interesează. Apoi, pot să, pe un timeline de ăsta, pot să văd cum stau cu resursele în timp. Deci, dăm ocazia, când intru pe site-ul cuiva, unei biblioteci digitale, să văd ce am acolo în biblioteca aia digitală. Dacă îmi pui în față o casetă în care spune search, și cum să fac? Da? Bun. Apoi, baliere fațetată. Sparg, când am căutat ceva, am spus, nu știu, am spus pictură. Să-mi sparg picturi, așa să o zic, Caragiale. Caragiale? Și pe stânga să-mi apară Caragiale Ion Luca, 84. Caragiale Matei, 55. Caragiale Matilda. Ah, este și o Caragiale Matilda. Cu ocazia asta descoper ceva în plus, da? Apoi, a zis și Henry, calitate. Bă, să ne înțelegem. Cuvântul calitate e vorba de calitate formală. Nu valoare, nu relevanță culturală, nu. Calitatea formală. Calitatea formală a obiectului digital acum e simplu, că trebuie să fie minim 800, o imagine, minim 800 de pixel pe lat și așa mai departe. Orice mașinărie de acum îmi dă în calitatea respectivă. A, calitatea formală a fișelor descriptive. Contextul. Acolo, atenție, iar te întorci și zici, domnule, descriu piesa asta punându-mă în pielea vizitatorului. Cine e vizitatorul? În primul rând e publicul, dar poate vreau, cum zice el, domnule, să-i dau profesorului posibilitatea să folosească obiectul meu digital într-un material didactic. Profesionistul, da, foarte important, dar pe locul 3 totuși, în contextul ăsta. Sigur că și acum la București ne omorâm să digitizăm carte veche românească. Senzațional! Multă lume citește Minee de aprilie în slavonă scris cu cirilice. Câtă lume citește chestia? 100 de oameni pe lume, 1000 de oameni pe lume. Pe mine mă interesează în primul rând publicul larg. Foarte bine și cu specialiștii, dar nu în primul rând. Ori acum cam așa, deocamdată cam așa. Uite, o fișă în baza clasată la noi. Toată lumea știe ce e poltorachii ăla, da? Sare în ochi, e poltorachii, toată lumea știm ce e. Nu spui nimica despre ce e aia? A, că e o monedă, bravo. Apoi, ia uite, fișă de bibliotecă. Mă și minte. Război și pace, conform acestei chestii, rezultă că a fost scris în 2011.
A, păi zice, nu, da, cine știe, știe că e anul ediției. A, cine știe? Se învață la școală cum se citește o fișă de bibliotecă? Eu n-am observat, eu n-am învățat la școală chestia asta. Apoi, clasificarea decimală universală. E evident, nu? Evident. E, acolo e literatura rusă tradusă în românește. Iar asta, habar n-am ce-i clasificarea aia de acolo. Asta e o fișă românească, mi se pare Biblioteca Națională sau Academie. Fac la fel. Dar și la scase mai mari. Uite, America. Mă minte. Adică autorul War and Peace pare a fi și Richard Pevner și nu mai știu cum. Bun, noi știm că ăia sunt traducătorii, dar e pus la autor? Toată lumea o să-și dea seama de chestia asta? Apoi, ia uitați la subiecte. Subiecte. Vietul Tolstoi nici n-a știut că a scris o carte despre literatura rusă. Păi nu s-ar supăra Mititelu? Dacă ar vedea? Bun. De asta zic. Mai bine, spun editorii. Se supără bibliotecarii când spun că editorii fac mai... Nu, că nu știu editorii să facă fișe. Nu spune, adică le greșesc, scrie greșit titlul editorul când face o fișă de carte pe care a publicat-o? Sau când îi scrie numele autorului, îl greșește? Să facă fișă editura Humanitas și nu-ți convine ție de la bibliotecă, n-ai decât să adaugi subiecte suplimentare, ce zeul tău drag, pe care nu-l citește nimeni, nu-l înțelege nimeni, dar oricum, editorul mai pune 3 fraze despre cartea aia, ceea ce bibliotecarul nu face niciodată. Bun. În Europeana, când trimitem o fișă de aia EDM, cum vă povestea Henning, în principiu dăm 2 linkuri către resursele digitale. Așa numitul is shown at, în care prezinți, dai link-ul, URL-ul, paginii în care se află obiectul digital pe care îl expui tu. Și mai bine, le dai și URL-ul resursei scoase din contextul paginii. De ce? Pentru că, nu-i un moft, pentru că pe chestia asta, cine vrea să facă o antologie sau un material didactic sau o galerie, poate să folosească și imaginea mea. Fiindcă nu vrea să bage pagina mea în care scrie și românește și este în contextul instituției deținătoare. Bun. Sigur, ca să funcționeze bine, URL-urile care le trimit la Europeana trebuie să fie stabile, ceea ce nu prea se întâmplă, că directorii mei de muzee le spun, băi, când ai trimis URL-ul ăla care l-ai pus, ăla rămâne pe vecie până la sfârșitul timpului. Da, nicio problemă. După o lună își schimbă furnizorul de net și ăla nu știe și schimbă URL-ul. Și la Europeana, dacă pică cineva pe fișa aia și face click pe URL-ul ăla, obține minunata rare 404. N-a văzut-o de mult. Mai ales că, de fapt, așa de ușor să păstrezi, chiar dacă schimbi serverul, e așa de ușor să păstrezi URL-ul unestim. Apoi, când public pe net, am și o problemă etică. Așa? Pur și simplu? Și în românește la vezi. Când public într-o carte, e clar că îmbrac într-o povestioară. O ediție critică a lui Mein Kampf e și cu un comentariu, da? Pe când dacă pun așa zbang, pot să zic că, domnule, asta e propagandă legionară. Și asta chiar e, da, între noi. Deci, când pun ceva pe net, trebuie să fiu atent cum... Trebuie un pic într-o poveste, într-un... Dau un pic de context, nu așa zbang. Așa, și ca să termin, mai am 2 minute? Sunt implicat, mă rog, există, poate ați auzit, există un măreț proiect acum să facem un pandant românesc al Europeana, așa, nu? Ca toate țările care se respectă din Uniunea Europeană. Deci o bibliotecă digitală a patriei iubite. Și e un proiect care se desfășoară acum.
dirijat de Ministerul Culturii, s-au obținut niște bani europeni, că bani românești nu s-au putut obține pentru așa ceva, bineînțeles. Și până la jumătatea lui 2021 ar trebui să avem o platformă soft și să expunem 550.000 de resurse culturale. Un coșmar, 550.000 e mult. Dar trebuie să încerci. Și acum, fiindcă sunt banii ăștia, să plătesc vreo 29 de instituții care participă și să plătesc niște oameni ca să fișeze și să scaneze și să jumătate de milion. Deci la jumătatea lui 2021 trebuie să avem jumătate de milion de, resurse culturale online. Dar cel mai important, și cu asta închei, apoteotic, ăsta va fi cultural, va fi un catalog partajat. Când zic asta, înseamnă următorul lucru. Oricine o să aibă voie să intre, să se folosească de el, biblioteci, muzee și așa mai departe, ceea ce partidul și guvernul o să dea un serviciu public semnificativ, pentru că și biblioteca din Răcăciune o să poată, nu trebuie să-și cumpere un soft și așa mai departe. În plus, e partajat. Partajat ce înseamnă? Înseamnă că mă pot folosi și de ce a introdus altcineva. Acum, dacă 100 de biblioteci cumpără o carte în țara românească, se fac 100 de fișe în 100 de locuri, da? În 93 de variante ușor diferite. Pe când, dacă americanii fac din anii 70. Am luat o carte, mă uit întâi, nu cumva a afișat-o cineva înaintea mea? Că dacă a afișat-o înaintea mea, nu mă iau de acolo și adaug ce am eu specific, ca de exemplu cota mea, la exemplarul meu. Dar în rest, mai vreau să adaug un subiect, tomie, dar nu trebuie să rebat iar război și pace, război și pace de 100 de mii de ori. Da? Asta e important. Catalog partajat pentru muzee, asta e rar pe lume. Muzee, ai domnule, că noi avem unicate, noi nu. Aiurea. Nu ne aude nimeni, da? Bineînțeles că nu au numai unicate. Multe sunt unicate, dar Bursuc are numai grădina botanică, grădina zoologică de la Bacău. Da? Monede nu mai vorbesc. Dar chiar dacă ar fi numai unicate, au în comun așa zisele entități contextuale. Persoane, locuri, concepte. De ce să rescriu de fiecare dată Timișoara? Când, dacă cineva a făcut o fișă Timișoara, eu mă refolosesc de aia. Da? Bun. Și, danke schön.